E un eveniment deosebit, cum spuneam, prin prisma speakerilor. Este un eveniment deosebit prin prisma participanților din toată țara și zic eu că este unul dintre evenimentele de top din România în medicină în general și cred că putem să extindem și printre cele mai bune evenimente de acest tip în Europa, aș zice.